Hai noroc, băi băieți și fete. Hai că nu ne-am mai auzit de o grămadă de timp și azi vreau să vă mai vorbesc de CX, ce e asta, cu ce se ocupă. Păi asta e o bursă de transport, unde, de exemplu, sunt și niște tentative prin România, Cargopedia, de exemplu, dacă știți, sau pe Facebook, pur și simplu, doar că asta Courier Exchange, exact așa zice, mi se pare, courierexchange.co.uk, în fine, o să las un link în descriere. Courier Exchange e cam cea mai mare, adică tu plătești un pachet care se împarte în trei categorii, da? Cel mai mic, driver, șofer doar, da? După aia pro și după aia premium. Îți recomand de început să pui cel mai mic pachet, înțelegi, ca să vezi cum e. În primul rând e și mai ieftin. De la 1 mai 2021 s-a făcut 100 pe lună, plus 149 de lire, plus 20% TVA. Deci o să vină vreo 1200, 1350, cu încă 20%, vreo 1500, vreo 1600, înțelegi? Și tu dai banii ăștia din prima, bani pe an. Și în momentul ăla tu ai acces la bursă, la bursa de transport. Când începi să vezi acolo bursa, tu spui locația ta, îți alegi raza, din ce zonă să primești ofertele și începi să le primești, evident. Îți pui duba, ce duba ai, îți pui numărul de matriculare, poți să-i pui și seria de șasiu, poți să-i pui și... îți abladezi documentele, în fine, ca să nu complic lucrurile. Îți pui toate documentele, tu practic ăștia Courier Exchange, după ce ai plătit abonamentul, ei încep să te verifice, adică ai goods in transit, ăla G2, da, ai asigurare pe mașină, certificat de incorporare, adică pentru firmă. Tu intrând pe bursa asta, ca o mică paranteză, tu intrând pe bursa asta, înțelegi, tu te prezinți mai mult ca un business. De-aia eu oricum aveam companie, dar am intrat ca să mă dezvolt, ca să fac o companie și mai mare, înțelegi, de la un angajat, adică eu să mă extind la 10. Și cam așa iei cel mai bine din Courier Exchange-ul ăsta. Dacă nu, te duci pe celelalte. Poți să stai pe Facebook, poți să stai pe anyvan.com, poți să stai pe gettransport.com, poți să stai pe delivery.com, sunt o grămadă, înțelegi, ca self-employed, da? Și după ce ți-ai pus toate foile astea și ăștia te-au verificat, tu începi să primești oferte și primești oferte în funcție de duba ta. De exemplu, tu ți alegi de acolo, de la cel mai mic e motocicletă. De la motocicletă până la Luton van. Și părerea mea e să intri cu cel mai mare van, dacă poți. Adică majoritatea intră cu LVB-urile, da? Pentru că car mai mult, cum vorbeam cu o persoană care m-a întrebat pe Facebook cum stă treaba, care mai mult, evident. Și astea ar fi prețurile, deci plătești 1500-1600 și ai acces la bursa asta, care e cea mai mare și sigur găsești de muncă, adică nu se mai pune problema. De dube am zis, după aia contul CX sau personal. Aici cineva mă întrebase, bun, și eu după ce am terminat jobul ce fac? Păi în primul ai două chestii de făcut, ai proof of delivery, trebuie să îi faci dovada lui ăla că tu ești un curier, ai înțeles? Cineva îți dă ție, are de transportat 5 paleți, da? Să zicem, între Londra și Birmingham, da? Și tu îți pui oferta, bă, eu merg pe 100 de lire, altul zice, merge pe 200 de lire. Ăla, transportatorul care a pus oferta, zice, bă, eu merg cu ăsta, cu 100 de lire, să zicem, că e cel mai ieftin, da? Că mi-o iau, asta e partea a doua, că e nou-nouț, a pus și el prețuri mai mici. Sau merg pe la 200 și ăla e 100% sigur, înțelegi? Are și vechime, are 5 ani în business, are un an, 2, în fine, numai review-uri pozitive și de-asta. Bun, îmi iau 100. Tu trebuie să-i faci la o dovadă că tu ai livrat, înțelegi? Că nu, de unde știe el că tu poți fi cel mai băiat bun de pe planetă, dar de unde știe el că tu ai livrat? Și îi faci poză, semnătură, dar oricum asta aplicația automat te pune să o faci. După ce ai dat click acolo că ai ajuns la destinație, înțelegi, el vede pe unde ești, vede pe tot chestiile astea și după ce ai terminat asta, ai apăsat acolo POD, Proof of Delivery, ai pus poza, ai pus semnătura, ai pus ce trebuie acolo și după aia Create Invoice. În momentul ăla când ai creat factura,
persoanele astea care ți-a dat ție jobul au tot felul de variante. Unii vor POD-ul și factura prin poștă, alții vor prin e-mail, alții și le iau de acolo, de exemplu. Înțelegi? Și tu trebuie să te uiți acolo la order, la ce cer ei. Înțelegi? Că dacă nu le trimiți, o să primești banii în 20 de ani. După ce trimiți astea, în teorie la 30 de zile sfârșitul lunii sau 30 de zile de la factură sau 45 de zile sfârșitul lunii, adică 2 luni, îți primești banii, corect? Și banii ăstea tu îi primești tu, nu îi primești pe CX, că mă întrebase cineva, bun, și cine îmi dă mie banii, CX-ul? Nu, e la fel ca la Facebook, de exemplu, tu dacă vinzi ceva pe Facebook, nu trimiți banii la Facebook, ți-i dă ție personal și asta. Ăsta, CX-ul, ca să mai simplificăm, e un intermediar. Înțelegi? Și după ce ții banii și tot așa, și stai pe review-uri, ai nevoie de feedback-uri pozitive. Așa, sper că le-am murit un pic. Dacă aveți întrebări, sugestii, reclamații, lăsați aici comentariile. Ideea e să, odată ce ai cumpărat contul ăsta, e să te prezinți ca un băiat impecabil, adică numele tău e pus în joc. Tu dacă începi să faci panoramă, începi să furi din colete sau din ce ai acolo, n-ai ce căuta pe bursă, înțelegi? La fel, încearcă să nu strici prețurile, de exemplu, adică mergi și tu pe, în fine, da, vorbim în alte videoclipuri. Vă mulțumesc că m-ați urmărit iar, like, subscribe, vă rog, ca să mai fac videoclipuri, că de-aia le fac. Și mai vorbim în celelalte videouri. Vă mulțumesc, ceau!